Povestiți-mi, vă rog, mai multe despre tatăl dumneavoastră. Despre nemernicul cel ați vrut să spuneți. Mă iubea. Mă iubea atât de tare încât venea în fiecare noapte în camera mea să-mi arate cât de tare mă iubește. Din cauza lui m-am prostituat. Totul s-a schimbat în viața mea. În sentimentele mele. Acum însă m-am îndrăgostit. M-am îndrăgostit de un client permanent care vine la mine în fiecare săptămână la aceeași oră. Știți? Îi place să vorbim. Mi-a spus că... Ne vedem miercurea viitoare la aceeași oră? Da. Ieri a venit și pentru prima oară a vrut să facem dragoste. E straniu pentru că de obicei iubește doar să masturbeze. Apoi am vorbit despre soția lui. Mi-a spus că înainte era frumoasă, sexy, avea grijă de ea. Acum însă totul e invers. 5 ani în urmă ea a născut un copil invalid. Și de atunci totul s-a schimbat. Ei nici nu dorm împreună, dorm în camere diferite. Și știu că el suferă mult din cauza asta. Știu că nu o va părăsi niciodată. Dar eu îl iubesc. Știu că îl iubesc pentru că i-am spus lucruri pe care nu le-am spus nimănui. I-am spus chiar și numele meu adevărat. Și el mi-a spus numele lui adevărat. Pe el nu-l cheamă Petru, dar Andrei. Andrei Popescu. Ne vedem săptămâna viitoare? Mulțumesc. Maria? Azi dimineața a fost Andrei. De dragul lui am amânat toți clienții. Și a făcut dragoste toată dimineața. El îmi mângâia corpul meu, eu pe al lui. Ador când îi simt mâinile pe corpul meu. Mai ales când... Ne vedem săptămâna viitoare la aceeași oră? Nu pot. Săptămâna viitoare plecăm cu Andrei împreună la mare. Vă mulțumesc. Andrei, ce-ar fi să ducem copilul la mama ta? Putem pleca la mare amândoi. Alo? Alo? O clipă aici, prinde rău telefonul. Da. Da, te ascult. Nu. Nu pot să vorbesc acum. Da, ea e lângă mine. Ne vedem la cafeneaua de lângă oficiu la ora 1. M-a sunat Petru. Vrea să-mi vorbească despre un proiect. Nu știu despre ce anume. Leg să mă întâlnesc cu el. Bine? Ne vedem în curând. Sunt fericită că planul a avut succes. Maria e o femeie bună. Și eu sunt fericit. Am hotărât să mai facem un copil. Wow, felicitări!
Și asta e datorită dumneavoastră. Ce drăguț. Vă mulțumesc. Eu trebuie să vă mulțumesc. Dacă fratele meu nu vă spunea că am de jucat rolul unei prostituate, dumneavoastră și Maria nu rezolvați niciodată problemele. Să bem. Să bem pentru dragostea voastră și pentru succesul meu. Am primit rolul și mâine zbor la Londra la filmări. Wow, felicitări. Mersi. Maria?